Salutare tuturor! Și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi avem 10 role de dat. Din păcate nu vom mai face acel opening care v-am promis. Îmi pare rău, dar nu putem să-l facem. Și dacă nu v-ați supărat pe mine, n-aș vrea să vă spun motivul. Haideți să începem direct cu opening-ul, că n-avem ce face. Haideți să vedem ce ne pică din aceste roluri. Asta e. Poate, unele chestii le dăm și la abonați, că nu ne trebuie. Unele chestii. Cum e Chopper pachetul ăsta. Da, ce ne trebuie nouă, Cyberpunk. Heli și axolotul, cred că îl mai păstrez. Hai, următoră, next. Chiciune pentru abonat. Dați voi un like acolo. Că poate vale pe voi. Dacă ați dat like, vale. Dacă n-ați dat like, de ce aveți, mă? Și dacă n-ați dat like și dacă ați dat like, tot vale pe unii dintre voi. Ceilalți să nu vă supărați. Dacă nu mi-ați dat gift, n-am cum să vă dau eu vouă ceva. N-am cum, că am numele vostru din loc. Dacă îmi dați gift, da, vă dau. Dacă nu-mi dați gift, nu cred că o să vă dau. Da, deci doar pe gift. Comentarii nu cred că o să vă dau, doar pe gift. Dacă îmi dai un gift mai bun și dacă îmi dai un gift mai bun și cam acesta a fost cam acesta a fost opening-ul. Dar vreau să mai discut ceva cu voi. Dacă îmi cereți friend request în gift, o să vă dau pentru peturi mai bune. Na. Cam acesta a fost episodul. Știu că nu vă place, că fac episoade mai scurte, dar nu am ce face. Fac și eu mai scurte, le vedeți și voi și bine, la revedere!